mulți dintre noi știu că undeva în centrul capitalei există prima curte domnească din București. Aceasta a devenit nefuncțională după incendiul din 1718 și după cutremurul din 1738. Întreaga curte domnească era formată dintr-un palat, Palatul Voievodal, o biserică, Biserica Buna Vestire, case cu saloane de recepție, cancelarii domnești, grajduri și grădini. După cele două calamități din secolul al XVIII-lea, care au distrus curtea și clădirile aferente, a fost construită o nouă curte domnească de către Vlad Țepeș. Istoricii au considerat că cetatea construită de Vlad Țepeș a fost ridicată pe vechea cetățuie de pe malul Dâmboviței și avea un rol de apărare. Conform urmelor arheologice păstrate, cetatea era situată pe un mic promontoriu pe o suprafață de 160 de metri pătrați. Cetatea construită din cărămidă avea forma unui turn trapezoidal și era înconjurată de un șanț lat de 2 metri. În prezent, ruinele Palatului Voievodal au devenit sit arheologic protejat, fiind amenajat și un muzeu, Muzeul Curtea Veche. Stăm de vorbă cu domnul Gabriel Constantin, muzeograf la Muzeul Curtea Veche, care ne va da niște detalii despre acestea. Muzeul nostru este unul dintre locurile vizitate de turistul care se află în centrul istoric al Bucureștiului, fie că vorbim despre turistul român, fie că vorbim despre turistul străin. Muzeul nostru se află alături de alte monumente importante din centrul istoric, cum ar fi Biserica Buna Vestire Sfântul Anton, Hanului Manuc, Banca Națională sau Biserica Stavropoleos. Nu credeți că e trist ca, pentru că românii nu mai pun accent pe istoria lor, de aceasta interesându-se numai străinii? Să sperăm că realitatea se va schimba într-un timp relativ scurt. În informațiile care le-am primit de la școală, am primit relatare despre o poveste de dragoste. Este adevărată? Ne puteți spune ceva? Povești de dragoste au existat aici, între domni și domnițe. Ulterior, după ce curtea domnească din București s-a mutat de aici, este posibil să se înfiripat povești de dragoste și între persoane care, așa zis, și crai de curte veche. Mulți dintre domnii țării românești au ales ca cetate de scaun cetatea Bucureștilor. Astăzi, însă, cetatea transformată în muzeu nu se mai bucură de aceeași importanță. Bună ziua! Știți unde este Muzeul Curtea Veche? Nu. Este chiar aici, la 100 de metri. Bună ziua, știți cumva unde este Muzeul Curtea Veche? Bună ziua, îmi puteți spune, vă rog, unde este Muzeul Curtea Veche? Nu știu, am venit recent în București, încă nu știu. Am înțeles, mulțumesc frumos. Deși Muzeul Curtea Veche face parte din istoria românilor, se pare că aceștia au uitat-o.